Bună, fetelor, bine ați venit pe canalul meu. Astăzi am să vă arăt ceva cumpărături. Sunt cumpărături făcute din Kaufland și din Lidl și încep din partea aceasta. Am încercat să le așez cât de cât să-mi vină mai ușor. Am cumpărat 3 bidoane cu sana din acesta mai gras, 3,5%. Soțul meu și-a cumpărat o bere la sticlă. Am mai cumpărat 3 bidoane cu lapte, este din acesta. Și îl folosim pentru pâine, facem pâine în casă. 3 pachete cu unt. Am cumpărat cutii din acestea de fasole. Am mai avut și chiar mi-a plăcut foarte mult, așa că am mai luat. 2 castraveți. Câteva iaurturi cu fructe. Sunt 4 cu piersici, 2 cu fructe de pădure și 2 cu căpșuni. Am cumpărat o tăviță cu mici. Sunt curioasă de care a luat. Din vită cu oaie. Și o tăviță cu carne tocată din porc. Am mai cumpărat 2 iaurturi din acestea cu banană. Aici văd că a cumpărat roșii. Cred că unele sunt din Kaufland și unele sunt din Lidl, nu știu care, ce și cum. Am mai cumpărat o cutie din aceasta cu desert cu lămâie. Am mai cumpărat și o cutie cu smântână, pilos 20%, 2 pateuri de pasăre și sunt foarte bune, îmi plac foarte mult. Îmi plac mai mult acestea decât cele de la Bucegi. Am mai cumpărat 2 cutii cu roșii din acestea decojite, o sticlă cu suc de portocale, o cutie cu brânză din aceasta de vaci. Îmi place foarte mult mie această brânză și e foarte bună. Costă undeva la 28 de lei cutia. Văd că și-a mai cumpărat o bere la cutie. Am mai cumpărat și bombonele din acestea gen Tic Tac. Eu nu le-am mai încercat pe acestea. Un pachet cu sare fină. Un pui din acesta gigant. Foarte mare e. Niște paste, 3 gogoși sau 4, nu știu exact câte sunt, și 2 pungi cu mazăre din aceasta înghețată. Fetelor, cam acestea au fost cumpărăturile noastre. Cam 2 săptămâni eu zic că ne ajung. Mai cumpărăm așa câte ceva de la un magazin de aici, de lângă bloc. Și cam atât. Acestea au fost cumpărăturile. Eu vă pup și vă urez o zi frumoasă.